Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce delicatese vă întâmpin azi. Mucenici umpluți cu nucă și unși cu miere și presărați cu nucă zdrobită. Cu ce diferă de alții? Uite aici structura, cum se poate desface aluatul ăsta. Tot îi numai caiere, caiere, pale sau fâșii. Și pe lângă asta avem umplutură de nucă și bineînțeles că sunt și unși foarte generos cu miere și sunt presărați cu nucă coaptă, tocată mare. Ca să aveți și voi niște mucenici că ai noștri pe masă, cu asemenea structură, urmăriți rețeta noastră. Ingredientele pentru rețeta de mucenici extra pufoși umpluți cu nucă. Încep cu partea pentru aluat. Și atunci avem așa, 650 de grame de făină albă, poate fi 3 nula, adică aia 3 de 0, sau o făină foarte bună pentru pâine sau pizza, în speță Manitoba. Eu cu asta lucrez acum. Dar mai de mult am făcut-o și cu făină 3 nula, deci 650 de grame. 80 de grame de unt cu minimum 82% grăsime. Îi pus într-o cratiță că o să vedeți că îl vom topi. 300 de ml de lapte, 2 ouă, 100 de grame de zahăr pudră, 25 de grame de drojdie proaspătă sau 7 grame uscată, un praf bun de sare, vanilie, eu am aici un plic de zahăr vanilat bourbon și coaja rasă de la o lămâie. Am pentru început, peste untul din cratiță, că de-aia am ales o cratiță mai mare, voi pune laptele. Este un lapte cu 3,5% grăsime, zahărul pudră, vanilia și coaja rasă de lămâie. Și le pun la foc foarte mic, cât să se încălzească un pic. Pentru că în laptele ăsta cald și aromat, care are și unt în el și vanilie și coajă de lămâie, o să punem drojdie, da. Tocmai de-aia nu trebuie să exagerăm cu încălzitul, o să fie suportabil la mână. O să vă arăt. Am topit pe foc untul și am încălzit laptele cu un drum. Temperatura e potrivită, așa că pot turna amestecul ăsta dulce și aromat în vasul robotului. Să n-aibă mai mult de 36-37 de grade ca să nu omorâm drojdia. Din făină o să pun mai mult de jumătate în tura asta și păstrăm jumate pentru cam o treime, hai 2/3 pun acum și încă o treime las pentru mai târziu. Drojdia sfărmată o pun acum și amestec foarte puțin așa la suprafață. Aici amestec un pic așa cât să se umecteze făina, să ajungă laptele cu zahărul pe lângă drojdie, nu îmi bat capul și las totul nemișcat 5 minute să se activeze drojdia. Pe urmă începem să frământăm, o să punem ouăle, un praf de sare și restul de făină în 2 etape. Cam așa arată, nu o să întâmple mare lucru. Și acum aici o să pun așa ouăle întregi. Sare, 2 prafuri bune. Și o să echipez acum robotul cu cârligul pentru frământat. Și o să-i dau prima tură de frământare la viteză medie, cam 5 minute. Și pe urmă, în 2 ture îi pun restul de făină. După 5 minute, aluatul ăsta e foarte moale, clar. O să mai punem încă jumate din făina din castron și îl mai lăsăm vreo 3 minute și până punem și pe restul și iară 5 minute. Cam 10 minute trebuie în total, cel puțin, frământat. Dacă e cazul, îi punem capacul. Și peste 3 minute îi punem și restul de făină. Și acum punem și restul de făină și mai lăsăm 5 minute la frământat. Dacă frământați cu mâna, cam 20 de minute trebuie frământat aluatul. Și cum ziceam și în alte rețete, un robot de bucătărie, am nu neapărat ăsta. Ăsta e cât un telefon smart de ultimă generație, poate nu e nevoie chiar de așa ceva. Cu
până în 1000 de lei, sunt multe modele bune, 1500, mult mai ieftine decât telefoanele smart și le folosiți 10, 12, 15 ani aparatele astea. Revenim cu aluatul frământat și gata cu frământatul. Să vă arăt imediat cum arată aluatul. E moale, așa cum trebuie să fie o dospitură faină, uite aici. Da, uite ce înseamnă Manitoba. Rețea de gluten, fibre, fire și alea o să facă ce? Caiere, pale o să fie. Fâșii va fi miezul acestor mucenici. Mă adun bine de tot ce pe pereții vasului. Tot ce rămâne pe pereți să usuc altfel și pe urmă ce facem? Ne pică aluatul uscat în aluatul bun și nu vrem asta. Na. Și uite așa cum îi, îl acopăr cu căscuță de duș, dacă nu cu plastic, dar oricum plastic să fie, și îl lăsăm la dospit până își dublează volumul. Depinde de temperatura ambientală. 30, 40, 60, 80 de minute. Ne revedem cu el dospit. Umplutura pentru mucenici se face cu nucă, lapte, stafide, coajă de lămâie și așa mai departe. Acum vă zic ce am aici. 150 de lapte puși în cratiță. Mai am nevoie de 100 de grame de miez de nucă măcinat, 100 de grame de stafide. Eu am folosit brune, puteți pune și stafide aurii. Pe urmă, 50 de grame de zahăr, un plic de zahăr vanilat bourbon, eu l-am pus direct aici, coaja rasă de la o lămâie și un praf bun de sare. În cratița cu lapte pun de la bun început tot. Zahărul cu vanilia, un praf de sare, stafidele, care se vor hidrata din laptele ăsta, nuca măcinată și coaja de lămâie. Și vom merge la foc mic și o să aducem la fierbere toată această compoziție și o lăsăm să clocotească încet până scade un pic și să leagă. Seamănă cu umplutura de baigli oarecum. Știți voi baigli cei mai grozavi? Deci cei de făcuți de savori urbane. Aveți rețeta video, vă las în descriere. Da, așa arată acum și o să vedeți după ce scade umplutura cum o să fie de faină și de cremoasă. La foc mic și amestecăm constant. Da, așa trebuie să arate umplutura. Deja s-o și răcorit. Vezi, e groasă și eu ce o să fac acum o cântăresc ca să știu câte grame am și câte pun în fiecare mucenic. Ca să fie cu aceeași umplutură toți. Nu fie unul mai plin și unul mai gol. 360 de grame. Și o să vedeți că împărțim la 8, că 8 mucenici ies din porția asta. Voi dacă vreți să faceți 40, nu aveți decât să înmulțiți cu 5 toată rețeta. 360 de grame avem de umplutură. Când e dospit aluatul, revenim cu ea. Uite aluatul de mucenici. Ta-da! O crescut? O crescut. Asta e scândura străbunicii lui Diana. Așa că de-aia arată așa, că are peste 100 de ani. Are aici margine. Uite așa. Să-ți permită să o fixezi bine pe masă. Trebuie să aflăm cât aluat avem. Umplutura e aici. Am pregătit făină, sucitoare, care e garnitură cu scândura, tot de 100 și de ani. O să pun acum aluatul pe cântar, cu tot cu bol. Făinez un pic scândura. Uite aici ce minunăție. Este aluat și de cozonac foarte bun, nu numai de mucenici. Gândiți-vă că în afara sezonului faceți exact cu ingredientele astea, numai cu altă formă ce? Cornuri. Nu trebuie să faceți numai mucenici în formă de 8. 1267 de grame cu minus îmi arată, deci atâta aluat am, pe care trebuie să-l împart în 8 porții egale. Deci împărțit la 8, 158 de grame per bucată. Și aia înseamnă că de acum în prima fază degazez un pic aluatul și cu cântarul o să fac porții de 158 de grame. Acum fiind în 8, pot din prima să-l împart în 2, în 4 și încă o dată. Și pe urmă luăm și cântărim să vedem. Vedeți că din ochi nici vorbă să fie egale. Deci 158 am zis. 128. Mai luăm de aici.
158, perfect. Ăsta e primul. Și așa mai departe. Toate sunt la 158 de grame porțiile și o să vă arăt ce fac mai departe. Luăm o bucată de aluat, o întindem așa un pic cu palmele și o strângem ca pe o desagă la mijloc. Așa. Aici, ca la ciupercă, îi facem așa un picior, o întoarcem pe masă și o rulăm un pic și facem așa bile cu fiecare. De ce? Îi face bine aluatului tensionarea asta. Uite așa, strângem aici ca la ciupercuță, întoarcem și tragem un pic pe masă, exact manevra de la pâinea de casă. Vă las link în descriere. Și așa și cu ultima bucată. Aducem totul la mijloc. Astea sunt manevre care fac aluatul pufos și cu structură de caier, de pale, de fâșii. Nu săriți peste ele. Astea sunt manevre brutărești consacrate. Și acum, pentru că am manevrat aluatul, are nevoie de 15 minute de relaxare. Acoperit, bineînțeles, poate fi și cu pungă sau cu un ștergar de in sau deânepă. Acum luăm pe rând, trebuie să-i organizez un pic, să i-am pe toți într-o parte, să nu mă încurc aici în locul în care vreau să lucrez. Uite. Ținem acoperiți pe restul. Și acum o să întind o fâșie cât mai lungă și îngustă. Dar mai întindem și așa din mână. Trebuie să mă încadrez că aici am restul chiflelor. Și întindem, uite, așa în fâșie lungă și îngustă. Și acum din umplutură am calculat că 45 de grame pe fiecare o să punem. Fac tara. Minus 60 prea mult. Minus 48, 47, 45 fix. Și pun, uite așa, dintr-un capăt în celălalt. Rulez. Strâns se rulează. Da? Și apăsăm. Așa. Și în cotură. Iar apăsăm. Și până la capăt. Aici îi facem tivo, ciupit. Și acum lungim cât de mult putem. Am la 50-60 de centimetri. Uite ce fain. Și răsucim cordonul. Uite așa. Să fie și răsucit în jurul axului. Și închidem aici cercul. Și acum, asta nu mai rămas de făcut, să formăm primul 8, primul mucenic. Deci lipitura e aici de desubt. Și îl punem în tavă. O să încapă toți în tava asta. 4 sus, 4 jos. Și la fel facem cu toți. Am pus cuptorul la preîncins, la 180 de grade, cu ventilație, căldură sus-jos, treaptă medie la cele pe gaz, așa mediu spre înalt. Uite ce fain este. Dragii noștri mucenici, pe care acum o să-i ung cu un pic de gălbenuș, cu lapte și un praf de sare. Dacă vă întrebați ce am aici lângă mine, și vă spun eu că miroase grozav de bine în bucătărie, este nucă coaptă, 150 de grame de nucă rumenită. O las acum la răcorit aici în tigaie și o să o toc mare. Și miere. Și ce facem cu ele? Cu astea o să ornăm mucenicii după coacere. Când îs fierbinți și scoatem din cuptor, îi ungem cu miere. Eu o să o încălzesc un pic, să fie așa călduță mierea. Și presărăm cu miez de nucă coaptă, tocat. Să fie crocant. Trebuie unși foarte bine pe toate părțile și o să și întoarcem tava ca să vedem ce facem. Dacă nu ajunge un gălbenuș, mai punem unul cu un pic de lapte. Eu n-am pus foarte mult lapte.
Așa că va trebui să suplimentez. Uite că mi-ajunge pentru 4 din ei să ung și atunci mai pun un gălbenuș cu niște lapte. Bine de tot, de la toate încheieturile și mai întorc tava ca să văd să fie ungi fain pe toate părțile. Le face bine lichidul, că la orice dospitură îi place să aibă umiditate la coacere. Na, acum mergem la cuptor. Ori stat cam 15-20 de minute în tavă la dospit, i-am uns cu gălbenuș cu lapte, cuptorul e preîncins și o să-i coacem 18-20 de minute la 180 de grade. Acum în funcție de cuptor. După 10-12 minute, dacă e cazul, întoarcem tava. Și ne pregătim cu mierea ușor încălzită și nuca tocată. Nu ca o tocă așa mare din cuțit. Așa e fain să o avem în bucățele. Cam așa. Nu foarte măruntă, numai nici chiar jumătăți sau sferturi. Ta-da! Ce mucenici superbi! Uite cât de fain, cât ori putut crește, o nebunie, cât de bine miros. No, acum repede îi ung cu miere încălzită și o să îi presar cu miez de nucă. Uite aici, ce luciu frumos au acum și ce gust, ce arome. Superbi! Ce structură au, se vede că totul cum sunt și răsuciți, așa cum am răsucit baghetele de aluat, ca pe frânghii, și fibrele aluatului s-au făcut așa. Asta că imediat se răcoresc și o să vă arăt ce înseamnă mucenic cu adevărat pufos. Nu putem așa fierbinți. Presterăm imediat cu nucă și pe urmă îi lăsăm un pic la răcorit, așa cum îs pe loc în tavă. Ăștia așa sunt faini. Bine, bine de tot să fie unși cu miere. Și cum era vorba aia cu mucenicii, cu 40 de pahare de vin, nu? Numai că faceți 40 de mucenici, înmulțiți cu 5 toate ingredientele din rețeta noastră. Atunci faceți 5 tăvi la câte 8 mucenici. Cam 200 de grame de miere au intrat aici. Și acum îi presar cu nucă coaptă. Și asta se va lipi de ei grație stratului de miere, care funcționează ca un adeziv. Uite ce bunătate! Oricum ei au nucă și în interior, așa că dacă nu punem foarte multă nucă acum, nu e o problemă. Mai lipim noi așa cu mâna să stea. Și acum îi lăsăm la răcorit, măcar jumătate de oră în tavă. Și revenim cu secțiune, să vedeți cum arată în interior. Da? Ce ziceți? Cât îți de grozavi? Cine vrea, mai picură cu miere suplimentar. Da, noi am pus deja, dar amatori care își pun și mai multă. Uite aici cât îți de moi și de pufoși. Acum o să vă și arăt. Uite, dacă tot l-am uns mai mult pe ăsta o să luăm. Hai să-l desfacem frumos. Uite aici. Ce minunăție! Uite aici cum se desface. Ce v-am zis? Uite. Asta e aluatul lucrat. Tot e numai fire, caiere. Oriunde îl rupi. Uite. Da? Ce ziceți de așa mucenici grozavi? Uite cum se desfac. Uite aici. Trebuie să și gust, bineînțeles. Superb. Ce gust, ce aromă. Cu nucă, cu miere. O nebunie. Cei mai buni mucenici. Fără îndoială. Dragilor, ați văzut cât de ușor se fac niște mucenici de primă clasă. Uite aici. Și umpluți cu nucă, și cu aluatul tot caiere și fâșii.
pufoși, gustoși, aromați, cu vanilie, cu coajă de lămâie, cum trebuie, și unși cu miere și cu nucă coaptă deasupra. Dacă v-a plăcut rețeta noastră, să o testați neapărat, să o distribuiți, să o apreciați și să ne vedem cu bine la următoarea rețetă. Vă pup, ceau!